Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. În acest episod ne vom juca Minecraft. Bineînțeles că nu ne putem juca GTA pentru că am încercat să filmez foarte multe videoclipuri și niciunul nu a mers. Este greu să filmez de pe calculator, nu-mi dau seama cum. Dacă știe cineva să zică în comentarii, eu habar n-am cum să fac și e mult mai ușor să filmez de pe laptop, da? Haideți să revenim la Minecraft în seria noastră, episodul 8, dar este ceva diferit acum. Ceva foarte, foarte diferit. După cum vedeți, nu sunt la mine în casă și sunt pe lumea mea de Minecraft. Deci, lumea lui Nagi sunt pe ea. Și sunt chiar... Dăm așa. Haideți să vedeți, dăm cu râu, dăm așa, dăm și ce ziceți? No? Am stat AFK să fac asta, m-am chinuit. Dacă o făceam pe episod, avea episod de o oră. Și asta este noua noastră casă și mi-am făcut chiar și un mega base. Un mega base. Copacul ăsta, mi-am făcut un pod aici, am pus astea pe aici, fain, frumos. Chiar am muncit pe mega base-ul ăsta. Și cam așa arată casa. Eu zic că e foarte frumoasă. Adică e una dintre cele mai frumoase case făcute de mine. Uitați acolo. Am zis să nu filmez când o fac, că durează prea mult și n-are rost. Așa că am făcut toate chestiile astea, am făcut podul, am făcut ăsta, am făcut ăla. Și nu doar asta am făcut. Am făcut chiar și fermă de porci. Da, ați auzit bine? Fermă de porci. Haideți să îi înmulțim pe ăștia, pe porcușorii noștri, ăia drăgălași. Cum e și ăla? Bine. Scuze, dar și-a găsit sfârșitul. Unde ești? Porcu, Pircu. Vrei înapoi? Vrei înapoi? Du-te înapoi. Du-te înapoi. Hai înapoi, hai. Du-te înapoi. Nu vrei înapoi? Te vreau eu. Bun. Ce avem noi aici? Avem găini. Am mai tăiat și din găini, și din oi, și din vaci. Le-am înmulțit, le-am tăiat. Am pus carpete din astea de lună pe țarcuri ca să le pot înmulți mai ușor. Bam. Ce caută două vaci? Hei, intruso! Hei, tu ești o intrusă aici. Nu o să mai fie loc. Nu le tăiem acum. Gata, am înmulțit și animalele. Și am o surpriză pentru voi. În casa asta. Asta e casa secundă. Casa secundă. Nu o să o dărâmăm. Dar o să rămână așa. Prima noastră casă de pe această lume. Nu o dărâmăm. Și am o surpriză. Am făcut aici niște chesturi. Mâncare, chesturi de mâncare. Ăsta. Și aici de minereu. Uitați ce am făcut eu AFK. Bine, am luat și obsidian. Da. Uitați-vă ce am făcut eu AFK aici. Da, mai întâi haideți să punem ouăle astea. Ouăle, lelele. Ouăle astea. Bam. Da, lopata. Toporul, tot.
Am găsit încă un din ăsta. Trapdoor-uri din astea pentru casă ne-au mai rămas. De la casă. Haideți să luăm asta, îl punem aici. Pielea. Care ne-a făcut-o. Și asta. Fierul îl punem la focul. Oh. Avem din asta. Și asta s-a făcut. Avem furnale, multe furnale și în cealaltă casă. Și acum facem o surpriză. Vă arăt o surpriză ce facem cu diamantele astea. Ce credeți că facem? Ziceți repede în comentarii. Repede. Bun, dar mai întâi, cum vi se pare podul ăsta? Eu zic că e destul de drăguț. Adică, așa, de început, așa, se creează un mega base cât de cât, nu? Nu? Ce ziceți? Casa e foarte faină. Ce ziceți și voi? Dați-o o notă în comentarii. După cum ați văzut-o. Ia, cum e casa? Dați-o o notă în comentarii să vedem. Dacă vă place și vouă. Bun. Ajungem în casă și avem aici. Bam, diamante. Aici ne facem armură full diamond, da? Ați ghicit, cred. Mam. Una. Bam. Pantaloni. Bam. Chestplate-ul. Bam. Casca. Bam. Și ce avem aici? Full diamond. Da, full diamond. Oh yeah, baby. Full diamond. Mie, ce făcut ăsta cu... Oh yeah. Bă, altceva cu full diamond, dar parcă e așa prea simplu. Adică dacă sunt pe greu, așa, păi ce e asta? Ori avem full diamond și toate astea. Și ne mai facem și o sabie. O lopată de diamond. Și cam asta e. Bun. Asta avem să vă arăt. Avem lemn cât pentru o viață. M-am dus în sat, în partea aia acolo. Și le-am spart toate casele la villageri. Cu lemnul ăla am făcut eu casa asta. Că altfel n-aveam de unde. Bun. Avem balcon. Ușile deschise. Avem sus aici. Balcon. Altceva cu balconul. Ziceți. Bun. Sună și alarmele. Sunt curioase și ele de balconul ăsta. Mega fantastic balcon. Bun. Da, ajungem aici sus. Mai e un balcon, dar n-avem pe unde ajunge el, decât așa. Și nu e asta decât tot ce e în casă. Asta e doar începutul. Avem la parter aici. La parter avem furnale, multe furnale. Oh, deja avem. Bun, s-a făcut iron-ul. Și avem mină. Am făcut o mină aici. Și haideți și sus la mansardă să vedem aici. Aici e un mini balcon unde n-avem cum să ajungem. Și aici e un chest și aici e gol. Bam. Aici furnalul. Oh, scuze. Aici. Bam. Mă sui pe ăsta. Sar pe ăsta. Dar dați o notă în comentarii, cum am zis. Să vedem. Și ce aș mai putea să fac. Pentru că am venit
de... Oh, life falling damage. Am venit de aici, am finisat astea, am făcut asta și bam. Aici am finisat asta, fain frumos. Și ce pot să fac în locul ăsta aici? Uitați. Ce pot să fac eu aici? Ziceți voi în comentarii aici. Ce pot să fac? Eu m-aș fi gândit la o fermă, cum e acolo, să o dărâmăm pe aia și să punem altceva. Să facem totul de 300 de zahăr, cum ar fi. Aici ferma de animale, se vede totul bine. Chiar nu știu ce să fac. Să fac un turn, oare? Un turn? Da, ar merge. Un turn unde o să ne punem și enchanting table-ul. Da, un turn. Ne apucăm deja de turn. Ne trebuie multă piatră. Nu e un turn foarte, foarte mare. Bine, nu-l facem de piatră, îl facem de lemn. Bam. Și aici. Asta e doar fundația de piatră. Mergem la noi acasă și, după cum am zis, am o grămadă de lemn. Ne luăm lemnul, că nu ducem lipsă. Și ne facem turnul. Turnul. Ar trebui să fac ceva, o intrare mai pe sus. Un turn al canalului. Și bam. Aici nu știu. Să las așa, gol. Și să pun astea așa. Cred că da. Bam, punem fundația asta. Așa, o punem așa, bam, 4, 6. Ne trebuie... Oh, cum arăt cu full diamond. Ia, am o idee. Ia. Cum vine asta? Bun. Fiți atenți. Ce ziceți? Bam. Diamant. Oh, iata. Oh, yeah. No? Oh, yeah. Ce tare. Haideți să facem o poză. Yeah! Nu? Așa, gata. Facem o poză. Și o postăm. Oh. Bun. Gata. Ne-am făcut. Suntem bazați. Bazați. Bun. Ne facem parchet din ăsta. Oh. Nu. Să dau cu F. Așa. Bun. Ne facem pe jos. Ne punem aici parchetul. Și turnul vreau să-l fac jumate. De fapt, chiar poate 4, 3. Am o idee foarte faină pentru turn. Bam. Am o idee șmecheră rău de tot pentru turnul ăsta. Dar trebuie să intrăm aici. Nu mai suportam să aud ca vacile astea pe aici. Da. Nu mai plăcea să stau așa cu vacile astea. Haideți să ne culcăm. Bun. E
sucă bun. Adică să se audă nasol pe filmare aici nu e foarte șmecher. Nu e deloc șmecher. Ajungem aici sus. Luăm și niște dort. Luăm niște dort. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam, bam. Bam. Bam, bam, bam. Așa, acum venim cu piatră, din nou. Bam, bam. Bam, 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 bam. Bam. Mai mult aici. Așa. Af, iară pic. Aici piatră. Aici piatră, aici piatră. Iară pic. Pic, pic. Pic, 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 pic. Bun. Gata. Luăm asta de aici. Facem din buștenii ăștia. Îi punem până pe sus. Aici. Da. Și aici punem o platformă din asta. Poate facem chiar și partea a doua. Oh, nu. Poate facem chiar și partea a doua când terminăm turnul ăsta. Că durează ceva. Așa. Bam, o luăm aici. Bam, bam. Facem și acolo la fel. Bam, bam, bam. Și aici luăm o platformă rotundă. Și acum o facem așa, jumate. Din lemn. Că nu mai avem din ăsta. Bam, bam. Bam. Nu. Așa. Și acum facem multicolor din astea. Facem ca la circ. Ne facem asta aici, dar nu contează. Facem o platformă. Ca la circ. Dar cum de picai de pe shift? Cum de picai o fix așa de pe shift? Bun. Urcăm în sus. Sărim aici. Dar nu arată fain, nu? Nu? Vă place asta? Mie nu-mi place. Deloc. Haide să spargem. Tot spargem asta și îl facem cu cobblestone. Sau ori cu lemn. Eu zic cu lemn. Îl facem cu lemn. Îl facem cu lemn. Din asta. Ca să nu ne chinuim pe aici. Bam. Gata. Le facem asta aici. Bam, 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 bam. Da. Bine. Bun. Continuăm asta aici. Le facem asta. Și mai e asta. Mai sunt astea. Bam, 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 bam. Of, picai. Ne adunăm toate astea. Știu că nu arată, cine știe ce, arată ca o ciupercă înaltă. Da,
vedem la final ce o ieși. Că facem pilonii. Facem. Nu, nu, bă, nu. Nu, bă. Sau, prima dată punem astea așa. Of, păi da, cum să nu pic. Mereu pic. Și la casa aia am picat de Ce ziceam? Păi da, cum? Păi se poate să nu pic eu. Se poate. Așa. Și acum punem așa pionii ăștia. Nu mi-e telefonul meu. Bun. Nu mai am. Facem. De ce nu mă lasă să fac asta? Așa, gata, uite că se face cu toporul. Punem asta. Punem și asta. Punem și asta. Bam. Dar nu mai avem lemn. La noi, bineînțeles că la noi. Că așa avem lemn de... Ne spargem cu lemnul. Bun. Știam eu că trebuie să iau un stack. Un stack de lemn. Nu arată cine știe ce, arată ca o întindere acolo nasoală, dar nu, că vine imediat reconstruită aici. Bea, a doua. Bea, a patra. Bea, așa. Bam, așa. Și bam, așa. Bam. Nu? Prinde culoare, nu? Și lăsăm asta aici ca să ne urcăm perfect. Facem chiar și un zid. Of, dar nu mai ies eu de aici. Asta trebuie spart. În primul rând. Făcurăm zidul ăla ca să putem ieși de aici. Ca să ieșim de aici. Ăsta îl spargem. O să-l spargem. Și bun. Facem repede un crafting table. Și facem asta. Bun. Facem din astea. Facem bețe să avem. Și facem așa, gata. Garduri 12 garduri. Dăm crafting, despargem crafting table-ul și facem așa. Bam. Și în colțul. Dar aici uita eu să fac astea. Cum de uit eu? Cum se poate să uit eu de așa ceva? Și aici cred că uitai să sparg colțul, păi da? Da. Uitai să sparg colțul acolo. Bun. Spargem colțul. Bam. Gata, așa. Și iar mai facem, că nu ne ajung. Bun.
gardă. 6, tot nu o să ne ajungă 6. Exact ce ziceam. Bun. Bun. 21 de bucăți. Astea trebuie să ne ajungă. Trebuie. Bun. Facem... Nu ne facem un turnuleț atât de înalt. Nu mai scurt, așa. Bam. Bam. De câte e? 1, 2, 3. 1, 2 și 3. 3. 1, 2. 3 la fix. Gata. Uitați-vă ce frumos arată baza noaptea. Dar nici nu vin zombie la mine. Decât... Nu. Nu se spawnează zombie. Momentan. Nici nu vreau să se spawneze. Bun. Facem slaburi din astea. 30 de bucăți. Nu. Aici, așa. Bam. Bam, 1. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Bam, bam. Bam, bam. Și sus. Și bam. Bam, bam, bam. Bam, bam, bam. Așa. Nu acolo, bă, nu acolo. Trei. Nu ne ajung. 3. Dar bine că pun și eu post aici. Doisprezece. Să avem. Păi da, pun nasol. Păi da, cum să nu. Bun. Urcăm sus. Urcăm. Bam. Bam. Și acum intru pe aici. Gata. Spargem toate bucățile astea. Nu e cel mai mare turn, dar îl terminarăm. Și este aproape gata turnul nostru. Uitai că trebuie crafting table-ul să fac scările. Bun. Da, vezi. Crafting table. 3. Ne trebuie mai multe bețe. Bețe. Gata, făcuram bețe. Punem și scări. Făcuram prea multe scări, dar nu e o problemă. 1, 2, 3 și 4. Haideți să ne punem torțele în mână și să punem torțe pe aici. Gata. Aici nu știu ce o să punem, dar știu că vom pune enchanting table urcat undeva, gen, bam, aici, așa. Și în jurul ei cărți. Va fi foarte șmecher. Da, mai e până atunci. Îl vom pluti în aer, așa, îl vom pune în aer.
sfidăm legea gravitației. Bun, punem astea. Astea. Îl luminăm foarte, foarte bine. 2. 1, 2. Ah. Aici nu ducem lipsă de torțe. Bam. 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 Și ăsta e gata. Pusărăm cam prea multe torțe, dar... Ne, asta. Iară uit. Iară uit. Trebuie să fac... ușă. 3 uși. Gata. Unde vine intrarea acum? Asta e întrebarea. Pe unde? Cred că pe aici așa. Nu? Cred că așa aici. Asta zic și eu. De pe la tine. Bun. Și aici punem în exterior. Punem piatră din asta. Și uște. Da. Acum spargem pe platformele astea pe care ne urcarăm. Le spargem pe toate. Bam. Gata. Gata. Bun. Spargem și ăsta. Și cam asta e. Haideți să ne uităm și de la îndepărtare să vedem cum e. Cum vi se pare turnul? Nu? Nu? Altceva. Dă mai multe chestii așa. Seamănă și cu casa și cu ăla și cu ăla și cu ăsta. Ăsta e lemnul de construcție al canalului. Oh! Ce faci, mă? Dai mine? Rotăm flash. Haide să ieșim la vânătoare. A, dar n-am scut. La vânătoare de scheleți voiam. Bă. Gata. Luăm gunpowder-ul. Haide și după scheleți. Hai, skeleton. Are arc enchantat. Fugi că ăsta are arc enchantat. Bun. Bam. Turnul de control. Păi da. Dar de ce veni eu din reflex până în casa noastră aici? Unde se aud animalele astea de zici că le e foame. Bine, poate le e foame, dar... Ce tu așa? Bun. Bam. Luăm 12 de vită. Nu o luăm pe toată. Da, și aici punem un chestul de lucruri inutile. Bam. Pământul. Ușa. Uite încă ușa. Gata. Și aici punem bucata de piatră. Aici. Asta aici. Patul. Diamantele. Și să ne luăm scutul.
să-l avem cu noi. Unde mi-e scutul? Nu găsesc scutul. Unde-i scutul? Nu? Aici? Scut? Nu mai avem scut? Hai să ne facem un scut. Fier. 10 bucăți de fier sunt îndeajuns. Gata, 10 bucăți de fier avem și noi la noi. Scuze pentru animalele astea, am ce să le fac. Ce greși? Așa, gata. Bun. Gata. Avem și un scut pe care să-l ținem aici. Carne de vită, cartofi. Gata. Da. Era să închei videoclipul fără să-mi fac și eu o scară pe aici. O scară faină. Cum să nu ne facem o scară? Oh, nu. Greșit. Bam. Ne mutăm cu scara aici. Gata. Ne mutăm cu scara. Dar ce, credeți că le lăsăm așa? No. Facem trepte. Poate ne ajung, că mai avem și pe aici. Gata. Asta vreau să fac. Trepte, punem trepte peste tot. Trepte. Aici punem invers. Bam una, bam a doua. Bam treia, da. Aici tot așa vreau. Dar gen invers. Bam, pun asta așa. Și asta așa. Nu, stai, nu. Așa, gata. Și acum avem totul. Gata. Bam. Și aici urcăm. Dar ne mai trebuie căți de lemn. Bam. Și aici. Nu bam. Nu-mi place. Așa, cred că am rezolvat problema, nu? Nu? Gata, bam. Și intrăm în turn direct. Să nu mai stăm să ne chinuim. Urcăm. Fain. Gata. Ăsta e mega base-ul. Haideți să ne urcăm și în turn. Să vedem din turn cum arată, nu? Dar sunt prea multe torțe. Trebuie să le las doar pe colțuri și cam atâta. Nu să le pun peste tot. Gata. Pe colțuri și gata. Perfect. Deci facem un ocol. Începem de aici.
Bam, copaci și flacăra canalului se vede acolo. Bam, copacul, ferma, casa veche, aia și casa nouă, care e cea mai faină. Cred că e cea mai faină casă de am făcut-o eu vreodată. M-am luat de la un tutorial de-a lui Ovidiu 700, mai vechi. Bun. Ne urcăm pe balustradă și ne facem. Da, am o idee. Am o idee mult mai bună. N-am diamantele. Voiam și eu să am și eu diamantele la mine. Bun. Așa. Eu am fost Nagi și ne vedem data viitoare la un nou episod. Pa, pa!